încadrate în piesele selectate din perioada imediat după formarea Clubului Rotarii și se termină în jurul anului 1980. Este perioada de început a activității rotariene. După anul 1980 apare o explozie de emisiuni filatelice în care nu am mai avut curajul să mă bag. Cele mai importante piese din colecție sunt Congresul de la Viena, 1931, și o piesă din 1928, Zborul 20 de ani de la aniversarea a zborului fraților White. Interesant este, pionierul reprezintă Paul Harris, care în 1905, un avocat de 30 ceva de ani, cu trei clienți ai lui, a pornit activitatea. Activitatea care azi numără 33.000 de cluburi cu 1.250.000 de membri, acoperind peste 200 de țări, organizație care la ora actuală este în componența Organizației Națiunilor Unite, recunoscută în toată lumea. Clubul Rotary de Târgoviște este prezent și nu numai prezent, este foarte marcat, fiind clubul care a primit un premiu unic în țară pentru acțiunea care a fost făcută la consultațiile oftalmologice în orașul Târgoviște. Ce înseamnă pentru dumneavoastră această colecție? Ce înseamnă pentru dumneavoastră această colecție? Colecționez de 70 de ani și este una din bucuriile mele. Și reprezintă numai o parte, pentru că am mai multe domenii de activitate. Fiind medic, normal că Crucea Roșie și medicii reprezintă alte forme de colecționare. Mai există în România o colecție filatelică destinată sau cu aceasta a Clubului Rotary sau este unică? Părerea mea este că sunt în vârful Europii. E o colecție rară pentru că piesele sunt foarte vechi. Nu valori, nu trebuie să ne gândim la, pentru că astăzi de filatelie se vorbește, are o timbru valoare de un milion, de, nu. Nu e vorba de asta, sunt piese rare. Pentru că asta nu interesează negustorii. Interesează pasionații, ori pasionații în Clubul Rotary, mă îndoiesc că sunt prea mulți, au alte pasiuni. Care este piesa dumneavoastră preferată din tot ceea ce aveți aici? Această piesă de Cuba. Și ce are așa special? În 1940 a organizat rapid Congresul Mondial în condițiile în care războiul răscolea lumea. A trebuit să preia de mers în câteva săptămâni o organizare de congres mondial care trebuia să se ține la Rio de Janeiro. Vă mulțumim frumos și vă dorim succes. Și mai este în mod deosebit la piese realizate de mine în colaborare cu un prieten bun, Mihai Adrian, în Târgoviște, în care am reprezentat oameni care au fost la conducerea Clubului Rotary în primii ani de organizare. Este vorba de celebru matematician Țițeica, un ministru al comerțului, al finanțelor, prințul Constantin Brâncoveanu și o erou, aș zice eu, care și-a pierdut viața la Râmnicu Vâlcea, închis pentru faptul, deși era doctor în inginerie în Germania, făcuse facultatea și doctoratul, a fost închis pentru că a avut neșansa să fie în timpul războiului ministru industriei armate. Vă mulțumim!